Față de noi și prin faptul că ne-a mai dat încă o zi, este o zi de îndurare, o zi de har și a înnoit bunătățile față de fiecare parte. De aceea merită să rugăm. Vrem să cântăm în această zi spre lauda Ta, spre lauda Ta, Iisuse, cu foc vom cânta. Nu vom cânta dormiți în această zi. Pentru că Dumnezeu nostru este Dumnezeu care merită toată lauda. Vrem să cântăm împreună această cântare. Amin. Harul
Lauda Lui va fi totdeauna în gura mea. Să mi se laude sufletul în Domnul, să asculte cei nenorociți și să se bucure. Înălțați pe Domnul împreună cu mine, să lăudăm cu toții numele Lui. Amen. Eu am căutat pe Domnul și mi-a răspuns, m-a izbăvit din toate temerile mele. Când îți întorci privirile spre El, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Amin. Amin. Cred, dragii mei, că în această dimineață avem motive ca să ne închinăm înaintea Lui. Și cred că avem motive ca să dăm tot ceea ce avem mai bun în această zi pentru El. Mi-aș dori ca să ne rugăm în această zi, așa cum spune acest verset 5. Când îți întorci privirile spre El, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Adică e nevoie la un moment dat să îți întorci privirile de la lucrurile pe care le privești în fiecare zi.
de la căutările tale pe care le ai și să ți le întorci înspre Dumnezeu, ca să ți se poată umplea fața de bucurie. De aceea de multe ori e greu să lauzi pe El. De aceea de multe ori e greu să te lauzi cu numele Lui. Pentru că de multe ori prea puțin privim înspre El. Prea puțină o închinare aducem Lui. O inimă total dedicată Lui. De aceea ai nevoie în această zi să-ți întorci privirile spre El. Ca bucuria să vină în inima ta. Ca pacea să locuiască în viața ta. Să nu mai porți rușinea asta. Poate ți-e rușine de faptul că ai făcut un pas în urmă cu ceva timp înspre Domnul. Vreau să spun că atunci când îți întorci privirile către El, înspre El, când mergi împreună cu El, în fiecare zi n-ai de ce să-ți fie rușine. Ce? Pentru că El îți ia rușinea. El îți ia povara, El îți ia boalele. De aceea, dragii mei, când a intrat Iisus în Ierusalim și în mod deosebit în această zi ne bucurăm și proclamăm acea intrare triumfală pe care El a avut-o. Spune cuvântul Lui Dumnezeu că El a fost închinat cu onoarea pe care o primea un împărat. De ce? Pentru că El merită toată închinarea. El merită toată slavă. Pentru că El, dragii mei, promează și El conduce tot ceea ce se vede și lucrurile pe care noi nu le vedem. De aceea, pentru că avem motive să ne închinăm înaintea Lui, haideți să ne venim înaintea Lui, să ne plecăm inimile noastre înaintea Lui. Chiar dacă vom sta ridicați în picioare, într-o atitudine de reverență, de smerenie, să rugăm, Doamne, vrem în această zi să privim înspre Tine. Vrem să fim cu inimile deschise spre Tine. Vrem să ne vorbești în această zi, prin cuvântul Sfânt, prin cântări. Vrem ca Tu să domnești în acest loc. De ce? Pentru că Tu meriți toate aceste lucruri. Noi, rugăciunea Tatăl nostru, noi ne rugăm așa și spunem, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer. Și cum sunt lucrurile, dragii mei, în cer? În cer, dragii mei, găsim că este o închinare continuă. În cer găsim că mereu toți cei care sunt în prezența tronului de slavă se închină înaintea Lui Dumnezeu și spun Sfânt! Sfânt, Sfânt este Domnul. Și este greu să spun acest lucru. Nu, pentru că privesc mereu înspre El. De aceea noi în această zi trebuie să ne întoarcem privirile spre El și să ne uităm la acest Dumnezeu care nu s-a schimbat. Este același din veșnicie în veșnicie. El este Sfânt și merită o închinare plăcută. Atunci nu ți este prea greu să-i mulțumești. Atunci nu ți este prea greu să lauzi. Nu este prea greu să te pleci să spui, Doamne, ești Sfânt. Sfințește-mi și viața mea. Curățește-mi și inima mea în această zi. Vreau în această zi ca să mă bucur de mântuirea pe care Tu o dai. Amin? Amin. Vă invit să vă ridicați înaintea Domnului în picioare și împreună să ne rugăm, Doamne, privirile noastre să fie ațintite în această zi spre Tine, înspre căpetenia și desăvârșirea credinței noastre. Amin. Ne rugăm împreună Domnului. Mai ascultăm mai ruga și în rugăciunea aceasta să ne amintim de frații care sunt bolnavi, cei care nu pot veni la casa Domnului, să ne rugăm pentru ei. Și Dumnezeu să ne asculte. Amin.
Și un lepros s-a apropiat de el. I s-a închinat și a zis: Doamne, dacă vrei, poți să mă cureți. Iisus a întins mâna, s-a atins de el și a zis: Da, vreau, fii curățat. Îndată a fost curățată lepra lui. Amin. Ceea ce tocmai am putut observa în acest cuvânt, dragii mei, nu a fost tocmai un cuvânt ușor. Nu a fost tocmai un lucru ușor pentru acest om care era afectat de lepră să se apropie de o mulțime de oameni și în mod deosebit să se apropie de o persoană care era cunoscută ca și rabin, ca și învățător. Și spune cuvântul Dumnezeu că acest om s-a apropiat de el. Pentru că a avut o nevoie. I s-a închinat și i-a zis. Dacă ne uităm un pic în Vechiul Testament, putem să observăm că leproșii trebuiau să stea afară din cetate. Nu aveau voie să stea în comunitate. Dar cu toate acestea, la un moment dat, acest om își face curaj. Și vine înaintea lui Iisus și Iisus îi răspunde: Da, vreau. De multe ori, marea problemă a noastră e că ne uităm prin ochii comunității noastre înspre Dumnezeu. Îl privim undeva pe Dumnezeu, așa undeva prea departe de noi, prea departe de neputințele noastre. Îl privim cumva pe Dumnezeu prin ceea ce pot să facă alții pentru noi. Și spunem: Da, Dumnezeu lucrează și astăzi prin înțelepciunea omului. Și drept. Ci că Dumnezeu și astăzi lucrează, dar prin ceea ce putem face noi. Dar, dragii mei, acesta este un mod limitat. Noi trebuie să vedem pe Dumnezeu așa cum este El. Adică noi trebuie să vedem ceea ce a adus El. Și noi am spus: vie împărăția ta. Știți ce înseamnă să vină împărăția lui Dumnezeu? Spune cuvântul Dumnezeu, citesc doar iarăși câteva versete, tot din Evanghelia după Matei, mai jos spune că i-a trimis pe cei 12 și le-a dat învățăturile următoare. Să mergeți mai degrabă la oile pierdute ale casei lui Israel. Și pe drum propovăduiți și ziceți: împărăția cerurilor este aproape. Și ce înseamnă acest lucru? Vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățați pe leproși, scoateți afară draci, fără plată ați primit, fără plată să dați. Care era mesajul împărăției? Împărăția a venit și este gata să-și arate autoritatea. Boala nu mai are putere. Neputința nu mai are autoritate. De ce? Pentru că odată venită împărăția, vine o autoritate mai presus de ceea ce avem. Mai presus de ceea ce vedem. De aceea spune cuvântul Domnului că cei neputincioși, leproșii, șchiopii, orbii îndrăsneau la Iisus. Pentru că El avea autoritate. Pentru că El putea să se rugă. De aceea, dragii mei, noi trebuie să fim conștienți în această zi că răspunsul lui Iisus pentru acel lepros este răspunsul lui Iisus și astăzi pentru situația noastră. Da? El vrea. De ce? Da. Pentru că împărăția Lui a venit. Amin. Și odată venită împărăția Lui, noi trebuie să știm că intrăm sub autoritatea Lui. Noi trebuie să știm că prin rănile Lui nu suntem doar iertați, ci suntem tămăduiți. Dar mai e o problemă. Noi știm lucrurile acestea. Dar Biblia spune că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să știe. Trebuie să creadă că El este și ce face? Că răsplătește pe cei ce-L caută. Amin. Noi în această zi noi trebuie să credem că El este aici. Amin. Și că El răsplătește căutarea ta. Amin. Tu trebuie să crezi că El a murit pentru tine, a murit pentru problemele tale, a murit pentru boala ta. A plătit. Și tu în această zi, prin credință, te apropii de El. Prin credință, El te eliberează. De aceea noi ne rugăm pentru bolnavi. Noi nu ne rugăm și zicem: Doamne, dacă vei voi, Dumnezeu vrea. Amin. Noi rugăm: Doamne, noi credem că Tu iei la cunoștință situațiile prin care trecem. Noi credem că Tu vezi neputința, vezi acea lipsă. Noi credem și pentru aceasta și îți mulțumim că deja lucrezi. Amin. De aceea spunem: facă-se voia Ta. Noi îți mulțumim că ești deja acolo.
precum în cer și pe pământ. Foarte important să fim încredințați că Dumnezeu este aici și că lucrează. Noi rostim acest nume al lui Dumnezeu, care înseamnă Eu sunt, adică El este aici. Amen. Haideți să ne rugăm pentru cei care trec prin neputințe în această zi, așa cum eram îndemnați. Haideți să ne aducem aminte cei care trec prin suferințe. Vreau să vă aduc înaintea dumneavoastră un frate pastor care trece printr-o situație de boală, este diagnosticat cu cancer, s-a rugat pentru mulți care au trecut prin situații de genul acesta, Dumnezeu i-a eliberat de această boală. Acum doctorii l-au diagnosticat pe el. Acum am putea spune ei, dar acum doctorii nu te poți vindeca pe tine. Dar, dragii mei, fiecare este om. Fiecare este supus neputințelor. Dar fiecare, dragii mei, știm că Dumnezeu poate să ne treacă de viitor, chiar prin cuptorul acesta al bolii. Hai să-i rugăm și pentru el. Este un frate pastor canadian, cheamă Jean-Marc. Dumnezeu să-l elibereze, să lucreze. Dacă mai aveți și alte cauze, nu știu cum obișnuiți în biserica dumneavoastră să le rostiți sau să le amintiți. Sigur, mai sunt și alte cauze, însă ne rugăm, de altfel ne-a rugat și ieri la conferința păstorilor pentru fratele păstor Viorel Dea de la Bistrița, care și el este atins de același flagel, de aceeași boală atât de grea în vremea noastră, dar noi știm un singur lucru, că Dumnezeu poate. Amin. Mărit să fie numele Amin. Să ne rugăm pentru sora Viorica Bode și ea este bolnavă și are nevoie de mâna Domnului. Dumnezeu să se atingă de ea, Dumnezeu să-i dăruiască viață și sănătate. La fel să ne rugăm pentru un frate din Dej. În momentul acesta el se află în Spania, fratele Medan Ion, și el bolnav de cancer și paralizat pe pat. Dumnezeu să aibă milă și de el și să dăruiască sănătate. Vă invit să ne ridicăm cu toții și, așa cum am făcut până acum, fiecare în dreptul nostru să ne rugăm lui Dumnezeu, cerând de la Domnul vindecare pentru cei bolnavi și totodată binecuvântare pentru noi care suntem aici. Amin. Cel care ne-ai creat, Cel care domnești pe scaunul cel veșnic de domnie, stăm înaintea Ta, Doamne, cu mulțumire că ne-ai ascultat, Doamne, că până aici, Doamne, ai fost binevoitor față de noi. Te rugăm în această zi să lași har mai departe, să lași ungere, Doamne, și un izvor sfânt, curat, Doamne, să curgă în acest loc, să ne cercetezi prin Duhul Sfânt în această zi, Doamne, și să lași să fie mai departe o sărbătoare minunată în acest loc. Te rugăm să lucrezi Tu, Doamne, vrem să ne bucurăm, Doamne, de biruința Ta în această zi, că ai intrat, Doamne, într-o zi, Doamne, în Ierusalim, Doamne, vrem, Doamne, să domnești Tu în această zi, în acest loc, Doamne, vrem să ne bucurăm, Doamne, de împărăția Ta, Doamne, binecuvintează pe toți slujitorii Tăi care vor sluji, binecuvintează inimile fraților, a surorilor, a prietenilor, Doamne, și vrem, Doamne, să ne bucurăm, Doamne, că Tu ești cu noi, în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin.
Ție ce-am găsit-o, Doamne, în Tine. Mă întreb ce-aș fi fără de Tine viața aceasta de suspin. Credința, pacea, dragostea ce i-am primit din mâna Ta. Pentru nimic nu le-aș schimba, Iisus, ești fericirea mea. De ce? Pentru că la Calvar noi aștepți păcate, la Calvar primim har, la Calvar noi mântuire primim. Și de aceea mulțumim pentru Calvar. Știu că cunoașteți această cântare. Vrem să lăudăm pe Domnul împreună. Haideți să vă deschideți inima. Dacă nu știți strofele, măcar la refren, cu toată adunarea să spunem în toată inima la Calvar. Astăzi noi primim biruințe fiecare. Amin? Amin. Mulțumesc!
Calvarul a fost atunci când El a urcat cu crucea în spate pe muntele Golgota, muntele Căpățânii, să aducă jertfa supremă pentru noi și pentru păcatele noastre. Și mulțumim Domnului Iisus Hristos pentru lucrarea aceasta. Astăzi este o sărbătoare deosebită, intrarea Domnului nostru Iisus Hristos în Ierusalim. În popor se cunoaște sub denumirea de Florii sau Duminica Floriilor. Atunci când Domnul a intrat în Ierusalim, oamenii l-au întâmpinat cu ramuri de finic, oamenii și-au dezbrăcat hainele lor, le-au așezat pe drum ca să treacă măgărușul pe care călărea Domnul peste ele. Îi mulțumim Domnului și pentru această lucrare. În această dimineață vreau să vă invit să ne ridicăm cu toții înaintea Domnului. Vreau să citesc textul din Evanghelia după Matei, din capitolul 21, primele 9 versete. După citirea acestui text, prin fratele Sandu Mureșan, ne vom ruga lui Dumnezeu și doresc din toată inima să dăm ascultare, să dăm atenție cuvântului lui Dumnezeu. Pagina în Biblie, pentru cei ce doresc să urmărească citirea, 948. Evanghelia după Matei, capitolul 21. Când s-au apropiat de Ierusalim și au ajuns la Betfage, înspre muntele Măslinilor, Iisus a trimis 2 ucenici și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră. În el veți găsi îndată o măgăriță legată și un măgăruș împreună cu ea, dezlegați-i și aduceți-i la mine. Dacă vă va zice cineva ceva, să spuneți că Domnul are trebuință de ei și îndată îi va trimite. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul care zice: spuneți fiicei Sionului, iată împăratul tău vine la tine blând și călare pe un măgar, pe un măgăruș, mânzul unei măgărițe. Ucenicii s-au dus și au făcut cum le poruncise Iisus. Au adus măgărița și măgărușul și au pus hainele peste ei și el a șezut deasupra. Cei mai mulți din norod își așterneau hainele pe drum, alții tăiau ramuri din copaci și le presărau pe drum. Norodele care mergeau înaintea lui Iisus și cele ce veneau în urmă strigau: Osana, Fiul lui David, binecuvântat este Cel ce vine în numele Domnului. Osana în cerurile prea înalte. Amin. Amin. Ne rugăm. În această zi, Dumnezeul nostru Sfânt din ceruri, îți mulțumim pentru harul ce ne l-ai acordat prin Domnul Iisus Hristos, pentru jertfa din Golgota, îți mulțumim, pentru că nu cu aur, nu cu argint, nu cu pietre prețioase ne răscumpărat, ci cu sângele scump al Domnului Iisus Hristos, care s-a scurs pe lemnul crucii din Golgota. De aceea înălțăm numele Tău și Te binecuvântăm în această zi. Te rugăm frumos să primești, Doamne, jertfele noastre și rugăciunile noastre. Te rugăm să primești Tu laudele pe care ți le aducem și mulțumirile noastre în această zi de sărbătoare. Și Te rugăm frumos să binecuvintezi Evanghelia, cuvântul Tău Sfânt, scris cu sângele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Te rugăm frumos să cercetezi inimile noastre și să binecuvintezi această zi. Te rugăm să binecuvintezi slujitorii de care Te vei folosi în lucrare și Te rugăm frumos să-i ungi cu Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, deschide și inimile noastre ca să primim cuvântul Tău și ajută-ne să fim împlinitori ai cuvântului Tău. Binecuvântă Tu, Doamne, aceste momente și binecuvintează tot ceea ce se va face aici, în locul acesta. Dorim ca toate să fie spre slava, onoarea și gloria Lui Tău și spre zidirea noastră sufletească. Amin. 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 Vă rog să reocupați locurile.
iubește, orice har să știi că ești în brațul Său, chiar când simți că tot în jur se năruiește, atunci ce se întâmplă? Când știi că e Harul Lui Dumnezeu, știi că e dragostea Lui cu tine, atunci ai pace și te poți bucura. Să ai pace, oriunde te afla, să ai pace, chiar dacă ești prin întristare, prin necaz. De ce? Că ești Fiul de Dumnezeu, ăsta e har. Haideți să ne bucurăm și prin adversurile acestei cântări și să dăm slavă celui care merită toată slava în cer și pe pământ. Amin. Să știi că Domnul te iubește, orice har să știi că ești brațul Său. Iar când simți că tot în jur se năruiește, tu să ai pace în inima ta mereu. Să ai pace! Să ai pace! Nici locul să ai pace, căci tu ești Fiul de Dumnezeu, din cei din jur te vor privi, cu pacea ta îi vei uimi, în plin de pace vei fi uimit. Să ai pace, în mijlocul necazului tău, să ai pace, căci tu ești Fiul de Dumnezeu, din cei din jur te vor privi, cu pacea ta îi vei uimi, în plin de pace vei fi uimit. Orice har să știi că Domnul te iubește, orice har să știi că te aparțin, chiar să simți orice simț că zăruiește. Când treci prin necaz, pace și bucurii, din toată inima, să ai pace în mijlocul necazului tău, să ai pace, căci tu ești Fiul de Dumnezeu, din cei din jur te vor privi, cu pacea ta îi vei uimi, în plin de pace vei birui. Să ai pace în mijlocul necazului tău, să ai pace, căci tu ești Fiul de Dumnezeu, din cei din jur te vor privi, cu pacea ta îi vei primi, plin de pace vei birui. Orice har să știi că Domnul te iubește, orice har să știi că ești copilul Său, zi de zi prezența Lui te însoțește și îți dă pace în cazul cel mai bun. Dragii mei, pacea se citește în fața noastră, pentru că ce-i inimă se vede, dragii mei, și pe timpul nostru. De aceea, haideți în această zi să ne bucurăm de pacea Lui care întrece orice măsură. Amin. Orice har să știi că Domnul te iubește, orice har să știi că ești copilul Său. Zi de zi prezența Lui te însoțește și-ți dă pace în necazul cel mai greu. Să ai pace în mijlocul necazului tău, să ai pace.
Aceasta este ziua, spunea omul lui Dumnezeu, care a hotărât-o Domnul să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Amin. Amin. Este o zi de bucurie în dimineața aceasta pentru mine personal și cred că pentru biserică, ca în ziua de floriri, așa cum o numim cei mai mulți, să fim în casa lui Dumnezeu, să putem să aducem laudă lui Dumnezeu, să putem să ne închinăm lui Dumnezeu și doresc ca Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Amin? Amin. Psalmul 67 spunea: Dumnezeu să aibă milă de noi și să ne binecuvinteze. Amin. Să facă să lumineze peste noi fața Lui. Amin. Mă bucur dimineața aceasta pentru că aici, în Cetan, acești tineri care cântă la aceste instrumente formează o orchestră și au venit la casa Domnului ca în ziua de duminică, Duminica Florilor, cum am spus, să-L laude pe Cel care a intrat în Ierusalim, pe Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. Doresc ca Domnul să vă binecuvinteze. Doresc ca Domnul să-L binecuvinteze și pe fratele Pacu, care de aproximativ un an Amin. a venit de la Bistrița aici, după mese la rând, și a stat cu acești tineri, ca astăzi acești tineri să fie în casa lui Dumnezeu și să aducă cinste Împăratului. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Apreciez aici părinții și bunicii care ați ales ca să veniți la casa Domnului. Să vă vedeți fiicele cum îl laudă pe Domnul. Am văzut peste fețele dumneavoastră când dirijau fiicele dumneavoastră emoțiile care se transmiteau de la fiice la părinți. Le spuneam joi seara, ne vom ruga lui Dumnezeu pentru voi, ca Domnul să vă dea putere și Domnul să vă dea curaj și Domnul să vă ajute, pentru că avem o datorie cu toții care suntem aici. Cânt Domnului, pentru că mi-a făcut mult bine. Cui cânți și de ce? Cânt Domnului pentru că mi-a făcut mult bine. Slăvit să fie Domnul! De aceea aș vrea ca în dimineața aceasta, toți care suntem aici, să fim plini de bucurie. Alături de acești tineri, pentru care vom continua să ne rugăm lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să-i păstreze în harul Său și să cânte toată viața. Și sunt ferm convins că cei care cântă aici, ascultați-mă bine, cei care cântă aici vor avea și posibilitatea să cânte și în Împărăția lui Dumnezeu. Știți că în Împărăția lui Dumnezeu nu se mai predică? Și în Împărăția lui Dumnezeu se va cânta. Așa spunea Ioan în cartea Apocalipsa. Și acolo știți ce este? Este pace, neprihănire și bucurie în Duhul Sfânt, slăvit să fie Domnul. Doresc ca binecuvântarea Domnului să fie în biserică în această dimineață. Și bucuria Duhului Sfânt să fie inundată peste inimile tuturor. Spunea aici că în momentul când Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim, cei mai mulți din norod își așterneau hainele pe drum, alții tăiau ramuri din copaci, ramuri de finic și le presărau pe drum. Citeam ieri după masă și am găsit scris că spune că în Israel nu creșteau ramuri de finici, ci erau aduși din altă parte. Probabil din Ierihon. Dar foarte interesant. Spune că ramurile acestea de finic aveau o semnificație aparte. Știți care era semnificația aceasta? Era simbolul bucuriei. Simbolul bucuriei. De aceea aș vrea ca bucuria intrării lui Iisus în Ierusalim
să fie simțită de noi dimineața aceasta. Nu-mi place să predic atunci când văd oameni posomorâți. Mi-e greu. Pot ca să predic atunci când văd pe fețele dumneavoastră, dacă e cazul, și lacrimi de bucurie. Și văd fețe care strălucesc. Pentru că avem motive ca să fim bucuroși. Amin. Amin? Amin. Mă uitam în cartea Filipenilor și la un moment dat acolo am observat un lucru atunci când Apostolul Pavel a scris Filipenilor. Spune că Apostolul Pavel nu se găsea ca și noi astăzi într-o biserică, nu se găsea ca și noi poate într-o sinagogă, într-un templu. Și Apostolul Pavel atunci când a scris epistola către Filipeni, se găsea într-o închisoare. Se găsea într-o celulă rece. Dar ceea ce îmi place la un moment dat atunci când le scrie Filipenilor, spune astfel: bucurați-vă! Ce zic vouă, zic tuturor, bucurați-vă! Binecuvântați să fie numele Domnului! Aș vrea să vă spun că cea mai mare bucurie pe care o avem în dimineața aceasta este că Iisus Hristos, Împăratul Împăraților, Cel care a intrat în templu, ne-a mântuit. Amin. Ne-a salvat, ne-a iertat păcatele și ne-a dat un nume. Amin. Ne-a dat un nume și nu orice fel de nume. Un nume de copil al lui Dumnezeu. Amin. Spune că a venit la Isai, dar Isai nu l-a primit. Dar tuturor celor care l-au primit le-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. De aceea, dacă ești copilul lui Dumnezeu în această dimineață, ai toate motivele ca să te bucuri și să-L lauzi pe Dumnezeu. Amin? Amin. Săptămâna aceasta am observat, așa cum se obișnuiesc atunci când vin aceste sărbători, oamenii se pregătesc, unii inclusiv alimentația, hrana, îi mai aparte ca și până înainte de a veni sărbătorile. Și am văzut săptămâna aceasta și am auzit oameni care spunea: vine săptămâna mare și vreau să mă pregătesc, vreau să mă apropii mai mult de Dumnezeu, vreau să-L caut mai mult pe Dumnezeu. Vreau să vă spun, nu este un lucru greșit să-L cauți pe Dumnezeu. Nu este un lucru greșit să te apropii de Dumnezeu. Dar să nu căutăm pe Dumnezeu numai în săptămâna mare, să nu căutăm pe Dumnezeu numai în săptămâna patimilor, numai când sărbătorim învierea Domnului, ci să-L căutăm pe Dumnezeu în fiecare zi. Aș vrea să vă spun, dacă totuși am amintit de săptămâna mare, de ce oamenii o numesc săptămâna mare? Nu cumva să gândeți că o fi zilele mai lungi, sau nopțile mai lungi, sau că soarele asfințește mai târziu ca și în cealaltă săptămână. Aș vrea să vă spun că oamenii numesc săptămâna mare pentru că Iisus Hristos, cel mai mare împărat, acum 2000 de ani, a intrat în Ierusalim. Amin. Numim săptămâna mare pentru că în săptămâna aceasta s-a făcut cele mai mari minuni. Urmați să citească versetul 10 care spune astfel: când a intrat în Ierusalim, toată cetatea s-a pus în mișcare și fiecare zicea: cine este acesta? Cine o fi acesta? Îl găsim atunci când împreună cu ucenicii era pe mare și spune că la un moment dat s-a stârnit o furtună puternică, un vânt puternic. Și Domnul spune că dormea. Nu era la el la cârmă. El dormea. Și au mers ucenicii la el și au spus: învățătorule, Doamne, scoală-te, ridică-te, că-și pierim. S-a ridicat Iisus Hristos. Spune că a certat vântul și marea. Și în momentele acelea, vântul și marea s-au oprit. Pentru că Iisus Hristos este cel mai mare. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și spunea Evanghelistul Marcu, dacă nu greșesc, că niciun cuvânt
care vine de la Dumnezeu nu este lipsit de putere. Iisus Hristos este cel mai puternic. Slăvit să fie Domnul! Iisus Hristos este stăpân. Iisus Hristos este Domnul. Amen. Și peste vânt, și peste furtună. Amen. Atunci când vor veni furtuni în viața ta, în familia ta, aș vrea ca în dimineața aceasta să noi un lucru. Strigă la Iisus Hristos. Amen. Și spune atâta: Doamne, scapă-ne! Și cred că Iisus Hristos este acela care îți va veni în ajutor. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amen. Numim săptămâna mare. Pentru că în săptămâna aceasta pe care oamenii o numesc mare, Iisus Hristos a dus cea mai mare povară care a existat vreodată în univers. Și cea mai grea suferință a dus-o El. Și aceasta, să nu uităm un lucru, a dus-o de dragul nostru. Prin faptul că ne-a iubit. Binecuvântat să fie numele Domnului. Lângă textul care l-am citit, să vă mai citesc încă un cuvânt care îl găsesc scris în Cartea Zaharia. Capitolul 9 cu versetul 9. Care spune astfel: Saltă de veselie, fiica Sionului. Și foarte atent. Strigă de bucurie, fiica Ierusalimului. Iată că împăratul tău vine la tine. Binecuvântat să fie numele Domnului. În ce momente oare aleg oamenii ca să strige? Oamenii strigă atunci când ajung la greu. Oamenii strigă atunci când ajung în necaz. Oamenii strigă atunci când ajung la disperare. Dar cuvântul care l-am citit în dimineața aceasta vine și spune: strigă de bucurie. Aș vrea ca să înțelegem de ce omul acesta vine să ne învețe, să ne spună: strigă de bucurie. În primul rând, nu poți să strigi de bucurie dacă nu ai bucurie. Nu ai cum să strigi de bucurie dacă nu ai bucurie în inima ta. Și nu ai cum să ai bucurie în viața ta și în viața mea dacă nu l-am pe Dumnezeu. Nu ai cum să ai bucurie în ființa ta dacă nu ai o relație cu Dumnezeu. De aceea, în dimineața aceasta, dacă cumva nu ai încă bucurie, cere lui Dumnezeu această bucurie. Prezența lui Dumnezeu și spune: Doamne, eu vreau să am o relație cu Tine. Și zic ca Domnul să ne ajute. De ce să strigi de bucurie? De ce să strigi de bucurie? Pentru inițiativa împăratului. Haideți să vă mai citesc încă tot din Zaharia. Iată că împăratul tău vine la tine. De ce să strigi de bucurie? Pentru că și astăzi Iisus Hristos, împăratul tău, vine la tine. Iisus Hristos astăzi vine la noi. Amin. Poate că veți spune: dar cum, frate? Dați-mi voie să vă spun, astăzi aici, în biserica din Cetană, Iisus Hristos, împăratul împăraților, vine la noi. Amin. Prin cuvântul care l auziți. Prin cuvântul care se vestește, Iisus este aici. Amin. Acolo unde sunt 2 sau 3 adunați în numele Lui, El este prezent. Amin. El este acolo. De aceea strigă de bucurie că împăratul nostru vine la noi. Amin. El s-a coborât din cer și a venit jos pe pământ ca să aducă oamenii în mântuire. Glorie Domnului! Amin. Știți unde vine El? Acolo unde ești tu. Iisus Hristos, împăratul tău, vine la noi sau vine la tine acolo unde ești tu. Poate că ești în locul întristării. Poate ești în locul necazului, la disperării. Iisus Hristos te caută acolo unde ești. Important este să-i auzi vocea. Important este să crezi că El îți vorbește. Și apoi, important este să crezi în El. Amin. Amin? Apoi, încă un alt lucru. De ce să strigi de bucurie?
pentru imaginea Lui, pentru descrierea Lui. Și tot Zaharia ne ajută la lucrul acesta și ascultați ce spune el. El, adică acest împărat, acest Iisus, este neprihănit. El este neprihănit. El este curat. El este fără vină. El este fără păcat. Amintiți-vă atunci când Pilat a ieșit afară, în fața mulțimii, ce a spus. Eu nu găsesc nicio vină în el. De ce? Pentru că Iisus Hristos n-avea niciun păcat. Și în gura Lui nu s-a găsit vicleșug. S-a amintea dimineață tot despre El. Și prorocul Isaia descrie că în ziua morții împăratului Ozia, spunea Isaia, eram în Duhul și l-am văzut pe Domnul oștirilor, cum stătea pe scaunul lui de domnie. Și spune acolo, cu câteva versete mai jos, că serafimii strigau și spuneau: Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul. Binecuvântat să fie numele Domnului. Dacă Hristos este Sfânt, să nu uiți, îmi cere și mie și cer tale, fiți sfinți, că și eu sunt sfânt. Apoi Iisus Hristos era neprihănit. Apoi era biruitor. Biruitor. Chiar dacă a fost pe cruce, chiar dacă a fost cu mâinile întinse, chiar dacă și-a dat Duhul, chiar dacă a murit, a treia zi a înviat și astăzi este viu în vecii vecilor. Amin. El a fost biruitor. Amin. Și este biruitor. Amin. Și toți care sunt a Lui, spune Evanghelia, că sunt mai mult decât biruitor. Doresc ca binecuvântarea lui Dumnezeu și biruința Lui să fie peste noi toți. Amin? Amin. Și apoi, ca un lucru, El era smerit și călare pe un lăgar, spune și că venea El. Oamenii de multe ori aleg să fie mai mult mândri decât smeriți. Iisus Hristos spune că El a fost smerit. Spune în altă parte că Dumnezeu celor smeriți le dă har. Dacă vreți ca harul Lui, dacă vreți ca harul Lui să curgă, haideți să alegem să fim și noi ca El. Amin. Să fim și noi blânzi. Amin. Și smeriți. Amin. Și Domnul să ne ajute. Amin. Și ultimul gând, să alegem să strigăm de bucurie pentru influența pe care a avut-o Iisus Hristos. Pentru impactul care a avut în omenire. Nimeni nu a influențat odată oamenii și omenirea ca și Iisus Hristos. Apostolul Pavel vine și arată 4 lucruri. Spune că El ne-a izbăvit de sub puterea întunericului și ne-a strămutat în împărăția Fiului dragostei Lui. Cine ar fi putut face așa ceva decât unul singur, Iisus Hristos? El ne-a răscumpărat. Adică a plătit un preț. Cel mai scump preț plătit vreodată în omenire a fost prețul sângelui Domnului Iisus Hristos. El ne-a izbăvit, El ne-a răscumpărat. El ne-a iertat păcatele. În sângele Lui avem iertarea păcatelor. Amin. Binecuvântat să fie numele Lui. Amin. Și 4. El ne-a dus împăcarea. Noi eram vrăjmași cu Dumnezeu. Dar prin Domnul Iisus Hristos a venit împăcarea. Și ascultați ce spune tot Apostolul Pavel. Și pe voi, care odinoară era străini și vrăjmași prin gândurile și faptele voastre rele, El v-a împăcat acum. Doresc ca toți care sunt aici prezenți, care încă nu ați primit pe Iisus Hristos, pe Împăratul Împăraților, ca Domn și Mântuitor, să alegeți să vă împăcați cu El. Amin. Să alegeți să trăiți ca El. Amin. Și Dumnezeu vă va binecuvânta pe voi, pe copiii voștri și pe noi toți. Amin. Amin.